Seria Regăsirea puterii interioare, autodevalorizarea, umbra rușinii și a perfecționismului. Episodul 3. Rușine, rana care ne taie aripile. Rușinea este una dintre cele mai grele poveri pe care sufletul le poate purta. Ea nu te doare ca o rană, ci te topește încet pe dinăuntru, până când ajungi să te temi nu doar de ceilalți, ci de tine însuți. Rușinea nu spune am greșit, spune eu sunt greșit. Și această credință devine o închisoare invizibilă construită din priviri, cuvinte, amintiri și frici. De multe ori, rușinea nu e a ta. E rușinea transmisă de generații, rușinea unei mame care nu s-a putut exprima, rușinea unui tată care și-a ascuns lacrimi, rușinea unui copil căruia i s-a spus că a fi vulnerabil e o slăbiciune. Așa am învățat să ne ascundem, să zâmbim când vrem să plângem, să ne prefacem puternici când de fapt ne e teamă, să ne cerem scuze pentru cine suntem. Rușinea ne taie aripile nu pentru că e rea, ci pentru că ne face să uităm că suntem deja suficienți. În adâncul ei, rușinea nu vrea să te distrugă. Vrea să fie văzută, vrea să-i spui, știu de ce ai apărut, mă protejez de durere, pentru că rușinea este o protecție primitivă, o încercare a minții de a ne feri de respingere. Dar în timp această protecție devine o barieră care nu lasă iubirea să intre. Să vindeci rușinea nu înseamnă să te justifici, ci înseamnă să te accepti, să stai în fața propriei tale imperfecțiuni și să spui, chiar și așa merit iubire. În clipa în care o faci, se rupe vraja, rușinea stopește în blândețe și în locul ei rămâne adevărul că nu ai fost niciodată defect, doar rănit. Rușinea se vindecă prin prezență, prin voce, prin curajul de a spune și eu simt, și eu greșesc, și eu m-am ascuns. Pentru că rușinea nu supraviețuiește în lumină, ea trăiește doar în ascuns, în tăcere, în frică. Când o aduci la suprafață, ea se transformă în putere, pentru că fiecare lucru pe care îl recunoști cu iubire încetează să te mai controleze. Cei mai puternici oameni nu sunt cei care n-au simțit rușine. Sunt cei care au privit-o în ochi și au spus, nu te mai cred. Sunt cei care au înțeles că rușinea nu definește cine ești, ci ce ai fost învățat să crezi despre tine. Adevărata libertate vine când te ierți pentru toate momentele în care te-ai ascuns, când alegi să fii văzut exact așa cum ești, cu toate imperfecțiunile tale, pentru că numai așa îți poți redobândi aripile.